de dimineață. Ne ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața! Mesagerul de Neam Știri din Neam Cafeaua de dimineață pe 21 septembrie. Oameni buni, 7 grade dimineața la Piatra Neamț, dar putem fi fericiți pentru că avem reprezentanți de marcă într-o zonă călduroasă a lumii, într-o, să-i spunem, vizită de lucru pentru întărirea relațiilor culturale, comerciale și, cum doriți dumneavoastră, interumane mai mult, între Piatra Neamț și o țară dezvoltată din zonă, pe numele ei Egiptul. Egiptul are marea șansă de a beneficia de o delegație de la Piatra Neamț, din județul Neamț, o delegație formată din oameni care știu ce vor, când vor și pentru cine vor. Adică pentru noi, conjudețenii lor. Este vorba despre domnul Ionel Arsene. Bref, nu știm dacă și-a luat și casca cu el sau nu, ca să le arate egiptenilor cam cum se face un șantier. Alături de domnia sa, domnul Chitic, care probabil din Egipt privește spre înalta curte de casație și justiție și așteaptă cândva un fel de răspuns de acolo apropo de lungimea mandatului său. Lângă dânsii, șefa grupului de consilieri local din Piatra Neamț, care probabil și-a luat cu ea și 2-3 consilieri ca să studieze modul în care egiptenii acordă la nivel de localități stimulente pentru mame. Nu putea să lipsească în calitate de Obermeister șef domnul Jean de la Han, adică Iona Saptei, fost vicepreședinte de Consiliul Județean, care este în spatele acestei mici afaceri profitabile pentru județul Neamț prin reprezentanți, el fiind omul care a adus la Neamț și un fel de asociație maramureșeană, care n-a venit cu sticlele, cu glajele de băutură binefăcătoare, anticovid, ci a venit pe filiera culturală, lucru care se lipește precum marca de scrisoare de domnul Asafte. Adică marca culturală, asta vreau să spun. Ei sunt acolo ca să întărească colaborarea dintre Neamț și Egipt. Egiptenii se știe că luau tractoare de la noi. Pe vremuri își făceau agricultura cu tractoare de la Brașov. Acum, la Neamț, probabil că din Neamț au nevoie de semănători și sunt interesați să investească în celebrul parc industrial de la Mecanica Ceahlău. Lăsând toate astea la o parte, să ne aducem aminte că dacă în Egipt, nu știu în ce scenariu sunt ei acolo și nici nu știu care este chestiunea cu coronavirusul, dar dacă au plecat oamenii ăștia de la noi, sigur e o chestie de siguranță maximă. Deci, nu știu care este treaba acolo, dar la noi, în România și în Neamț, începe să simtă tot mai tare presiunea, așa zisului, val 4. În fiecare zi apar noi și noi vești privind clase care învață în online, profesori, nu știm cât sunt acum cu teste pozitive, dar oricum nu ia bine ce se întâmplă în școală. Eu nu vorbesc acum despre dacă ia bine sau nu faptul că avem sau nu avem oameni infectați. Mă interesează cum se desfășoară procesul de învățământ. Așa că pentru maxim 10 minute, că nu mai vrem să vorbim mult, împreună cu domnul general Obreja, general de învățământ, dacă ne răspunde, să vedem. Da. Bună dimineața, domnul general! Bună dimineața! Vă salutăm cu respect gradul și funcția. Domnul general, ce se întâmplă în școlile din Neamț în acest moment? Câte clase sunt în online? Care este tendința și ce anume recomandă? Onor
Ministerul, DSP și autoritățile locale. Prima săptămână lucrurile nu arată chiar bine și am în vedere datele înregistrate până în acest moment, adică până la zi de ieri, ce am primit oficial, până la orele 14, avem 141 de copii care sunt în online, dar pe motive medicale, nu, altceva decât numai... Stați o secundă, 141 de copii pe alte motive decât COVID. Online, pe motive medicale, conform ordinului comun al Ministerului Educației, Ministerului Sănătății, au dreptul acesta de a rămâne în online. A, deci hai să spunem așa, 141 de copii care sunt în online la cerere, cum ar veni. Da, da, pe motive medicale. Sunt în schimb 35 de copii până în acest moment confirmați COVID. Și dacă fac o comparație cu ceea ce s-a întâmplat anul trecut, numărul este mare. Deci la momentul acesta, anul trecut, erau puțin, deci cred că sub 10. Ca urmare, 18 grupe clase au trecut în online la nivel de județ, asta însemnă 489 de elevi. Deci 489 de elevi în... Da. Astăzi voi realiza iarăși o situație, voi lua informațiile din teritoriu, pentru că am mai primit telefon în cursul după amiezii până aseară târziu. Astăzi, de la prima oră, de pe la 6:30, am primit informații în legătură cu alte cazuri și trecerea în online. Mesajul meu este, în primul rând, pentru colegii mei profesori, pentru directori, să respecte măsurile stabilite prin ordinul comun, pentru că am constatat și eu, trecând așa rapid prin școli, că cel puțin în pauze copiii stau prea aproape unul de altul, fără mască, și din ce constatăm noi, din informațiile pe care le avem, copiii aceștia care sunt la acest moment purtători ai SARS-CoV-2 au preluat, au contactat boala din familie. Deci sunt confirmați acolo membrii din familie. Sunt situații în care toți membrii familiei au fost confirmați pozitiv. Apelul este și pentru părinți. Am transmis și la deschiderea anului școlar către părinți rugămintea să aibă grijă mai multă de copii, pentru că nu e suficient ca noi la școală să ne mobilizăm cu toții, să respectăm și să ajungă copii infectați din familie, deci din afara școlii. Este și mesajul pentru vaccinare, provaccinare. Le-am și transmis ieri în școli o adresă cu un link către o platformă de unde pot prelua elemente, informații care să fie folosite în această campanie de vaccinare care se va desfășura până în 18 noiembrie. În același timp, mesaj și pentru ce se întâmplă în zona școlilor, pentru că a apărut, de exemplu, azi un accident la prima oră, un elev în zona Vânătoare. Am primit această informație, o să o primesc probabil și oficial. Grijă mare, copiii care sunt... Cât de grav este accidentul? Deocamdată nu am informații, că s-a produs acum câteva minute, probabil în urmă. Și copilul e dus la spital, acolo va ajunge poliția și va stabili... Am înțeles. Deci înseamnă că este grav dacă copilul a fost luat și dus la spital. A fost dus la spital. Mai avem după aceea probleme legate de organizarea, funcționarea internatelor, cantinelor. La fel, acolo sunt măsuri care trebuie respectate, pentru că constatăm cu toții că această variantă nouă se transmite mult mai ușor, se transmite la copii. Avem și copii spitalizați. Aici eu nu am cifre exact ci la nivelul județului Neamț, dar avem cifre la nivel național. Am înțeles. În fiecare zi de miercuri vom raporta și la minister. Este ziua în care comunicăm situația epidemiologică din unitățile școlare la nivel de județ. Școlile au tot ce le trebuie. Au materiale sanitare, dar nu este suficient. Trebuie respectate regulile și în toate instituțiile. Nu e suficient să noi, inclusiv la inspectorat și la conexii, toată lumea trebuie să respecte, pentru că
toți suntem practic în unități de învățământ până la urmă. Și dacă nu purtăm masca, chiar dacă te-ai vaccinat, poți contacta virusul, poți să-l duci mai departe, chiar dacă tu, ca persoană, nu dezvolți o... Am înțeles. ...decât o formă ușoară. Domnul general, dar nu mi-ați spus câți profesori avem infectați. Iar profesori, la zi de ieri aveam 2. Pe statistica mea, numai că după amiază am mai primit 2 telefoane și vorba de cadre didactice de la învățământul primar. Și acolo, învățători, acolo, da, acolo apar și problemele, pentru că dacă elevii rămân în urma anchetei realizate de DSP, rămân la școală, acolo trebuie să găsim persoană care să suplinească încât copiii să rămână în față. Am înțeles. Trebuie să respectăm ordinul și în ceea ce privește stabilirea scenariilor și vreau să cred că au înțeles directorii, noi am înțeles bine și la nivel de comitet județean, că ați văzut că a fost și o situație ușor chiar hilară la un județ. După ziua de vineri, când s-a luat hotărârea de prin care s-au stabilit scenariile de funcționari, pentru că s-a modificat incidența sâmbătă, au mai făcut o ședință și au modificat scenariile. Deci ele sunt valabile o săptămână, indiferent de modificarea incidenței. Și există discuții în acest moment ca să fie urcat acest prag, tocmai în ideea ca școlile să rămână cât mai mult deschise. Dar ca să rămână și peste 6 deschise, e clar că domnul general, toată lumea trebuie să concentreze. Mie mi se pare o forțare. Mie mi se pare o forțare, dar mă rog. Eu nu mă pronunț, am înțeles că măsura aceasta de a rămâne școlile deschise e o dorință și a părinților și a ONG-urilor. Dacă e vorba de ONG-uri, sigur că ele execută niște ordine, nu au nicio legătură. N-au nicio legătură cu realitatea. În parte, că sunt ONG-uri care nu au legătură cu realitatea. Avem deja în școli, din partea unor părinți, solicitări, copiii să nu poarte mască, să nu utilizeze dezinfectanții și din păcate cei care îi manipulează și văd manipulări la nivel de județ și la nivel național sunt chiar persoane care lucrează în instituții publice care ar trebui date niște exemple, domnul general. Ar trebui date niște exemple. Legii. Ar trebui date niște exemple, știți? Adică nu doar pe vorbe, că sunt persoane publice. Da, adică vine greu să cred că cineva care lucrează, de exemplu, într-o judecătorie sau un tribunal, un părinte, nu? Să solicite și să pună presiuni pe conducerea școlii să-i primească copilul fără mască la ore. Nu este în regulă, după părerea mea. Da. Da, sunt ONG-uri care și-au angajat avocați, fac o propagandă dusă la maxim, văd că în toată țara texte care circulă sunt aceleași texte, deci cineva le scrie, au același format și ele ajung în școli și inclusiv la noi, la inspectoratul școlar. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru intervenție, fac o scurtă recapitulare, deci 31 de copii, confirm, 35 până ieri. Da. Probabil că astăzi avem mai mulți. Da, 18 grupe clase, da. Deci 18 formațiuni de lucru. 2 profesori plus 2 care anunțați și 141 de copii care învață de acasă. Da, și 489 sunt elevii care au mers în online pe motiv COVID și ei provin, cei 35 de copii, din 10 unități de învățământ, din cele 322. Am înțeles. Vă mulțumim, vă dorim la ora 9 avem o videoconferință interesantă. Vom discuta în primul rând pe acest aspect, pe această problemă legată de răspândirea SARS-CoV-2 în mediul școlar. Bine, vă mulțumesc, vă doresc o zi bună, numai bine. Observați cum se multiplică și cât de repede se multiplică, care este efectul de multiplicare al cifrelor. Eu nu, în momentul ăsta sunt, recunosc, bulversat, nu de ce se întâmplă în realitate, ci de modul în care acționează autoritățile
Și aici trebuie să recunosc că autoritățile locale de multe ori iau măsuri atunci când li se permite de către autoritățile centrale, trec peste lucrurile care se fac din proprie inițiativă aici, de care de multe ori nici măcar nu mai poți râde. Dar să încercăm să vedem dacă îl prindem fiind plecat spre București, pe chiar prefectul județului Neamț, care poate ne oferă niște noutăți, dacă reușim, dacă nu renunțăm. Bună dimineața, domnul Bărănescu! Bună dimineața! Cafeaua dumneavoastră virtuală este aici fierbinte, la Mesagerul de Neamț și și pe știri din Neamț. Domnul prefect, tocmai stăteam de vorbă cu domnul Obreja, ne-a informat care e situația în școli la ziua de ieri. Adică 35 de copii infectați, peste 450, cred că, de copii care învață de acasă în urma acestei situații, plus 141 care învață la cerere. Avem și niște profesori. Ce ne puteți spune despre situația generală la nivel de județ, pe lângă școli? Nu, la nivelul județului, la momentul ăsta avem o singură localitate în roșu, adică vorbim de comuna Tupilaț, care înregistrează 15 cazuri în ultimele 14 zile, iar o rată de infectare de 7,08. După care mai avem comunele Făurei, Dojdești, Valea Ursului, Cârchina, Girov, Dragomirești, Ștănița, Vânători, Neamț, Brazlău și Țibucani, care sunt pe zona de galben, au o incidență peste 2 la 1000 de locuitori în ultimele 14 zile. Restul localităților din județul Neamț sunt în scenariu verde, inclusiv municipiul Piatra Neamț este în scenariu verde cu o rată de infectare de 1,44 la 1000 de locuitori. Da, momentul ăsta, în mod cert, se observă o creștere a cazurilor la nivel național, cât și la nivel județean. Ne așteptăm în perioada următoare ca acest trend de creștere să se păstreze. Foarte probabil ca undeva în luna octombrie, poate chiar spre noiembrie, să avem o rată de creștere destul de mare la nivel național și nivel județean. Bun, aceste predicții sunt făcute de oameni din zona guvernamentală, bănuiesc, medici, care au transmis niște date în teritoriu. Pe ce se bazează aceste predicții? Aceste predicții se bazează pe noul trend de această tulpină delta, care este mult mai contagioasă și mai agresivă, din păcate. E un trend la nivel internațional, iar specialiști din cadrul Ministerului Sănătății și Valer Gheorghiță, care coordonează campania de vaccinare împreună cu cei de la DSU, pe toți indicatorii prevedem o creștere a numărului de cazuri. E posibil undeva în jumătatea lunii octombrie, poate spre finalul lunii octombrie, să ajungem la o rată de infectare de 10-15 mii de cazuri pe zi. Bun. România, ceea ce înseamnă că și în Neamț, în Măcel, vom avea creștere. Chiar astăzi, la ora 13, va avea loc o videoconferință cu Ministerul Sănătății, Ministerul Afacerilor Interne și întâlnire cu reprezentanții spitalelor din Neamț, ai centrelor de primiri urgențe pentru acelor de la DSP, de la ISU, pentru a avea o prognoză foarte clară cu privire la numărul de paturi pe ATI și la capacitatea spitalelor din Neamț de a primi bolnavi COVID. Știți ce înțeleg eu? Ne pregătim, cu alte cuvinte, de un scenariu în care vom avea creșteri. Am înțeles asta. Ce nu înțeleg eu este, dacă noi știm că în octombrie, noiembrie vom avea problemele astea, de ce în momentul acesta suntem destul de permisivi cu măsurile, dacă noi știm că va crește? Adică, nu știu, nu e mai simplu să previi decât să intri... Păstrăm în continuare măsurile dispuse la nivel guvernamental. În mod clar, nu se dorește de la nivel central și consider că e o măsură și o filozofie foarte bună și corectă.
Nu dorim nici blocarea sau închiderea, pe de o parte, a activităților economice, iar pe de altă parte se dorește cât de mult se poate o prezență fizică la școală pentru copii. Dar toate astea într-o limită și cu respectarea măsurilor de distanțare, a purtării măștii, și insistăm în continuare pe campania de vaccinare să se realizeze pentru a imuniza cât mai mulți dintre români. E vreun semn că a crescut numărul celor care doresc să vaccineze în ultima perioadă? La momentul ăsta trendul nu este unul în creștere pe vaccinare, dar în ultimele zile, ca să spun așa, cred că mai mulți nemțeni și sigur mai mulți români arată disponibilitate spre a se vaccina în fața acestei noi provocări care înseamnă tulpina Delta. La noi în NAMS centrele de tip drive-thru se vor închide la începând cu această săptămână, pentru că nici vremea nu mai permite și nu se mai pot desfășura. Nu se mai poate desfășura vaccinarea în drive-thru în parcările celor două moruri din Piatra și din Roman, rămâne pe centrele clasice de vaccinare, dar cu recomandarea ca concetățenii noștri să se vaccineze și foarte posibil ca începând cu luna octombrie și în România să mergem și pe imunizare cu doza a treia de vaccin la persoanele vaccinate cu schemă completă. Deci de la, din octombrie e posibil, da? Foarte posibil din luna octombrie să intrăm în conceptul cu rapel la cei care s-au vaccinat cu doza cu schema completă. Și țări din Uniunea Europeană au început deja să intre pe doza a treia, care oferă, din ceea ce spun specialiștii, o imunizare mult mai bună. Da. Vă mulțumesc pentru intervenție. Știu că sunteți pe drum și e destul de dificil. Aștept să ne vedem într-o emisiune. Poate vom discuta un pic și ce a însemnat efortul în bani pentru toate aceste centre care s-au făcut, ca să vedem un pic care a fost raportul dintre efortul făcut de guvernanți pentru vaccinare și vaccinarea în județul nostru. Vă mulțumesc. Ideea de bază, mulțumesc de că ați ridicat acest subiect. Ideea de bază e felul următor. Guvernul României și autoritățile publice, centrale, cât și locale au făcut eforturi însemnate și financiar și ca resursă umană pentru a asigura condiții propice de vaccinare. Indiferent de rata de vaccinare, condițiile trebuie asigurate pentru concetățeni. Și acum nu mai e cu programare, e o vaccinare la liber. E foarte important pentru concetățenii noștri să înțeleagă pericolul la care se expun atunci când nu sunt vaccinați, pentru că varianta Delta, din tot ceea ce explică doctorii și specialiștii, este mult mai agresivă decât prima variantă, varianta Alpha, care a apărut în debutul pandemiei. Și atunci persoanele nevaccinate se supun unor riscuri majore și în plus la acest coronavirus, iar complicațiile medicale pe care le dă varianta Delta sunt mult mai agresive. Da, vă mulțumesc mult, nu se mai aude bine, probabil că pierdeți semnalul pe drum. Sunt pe drum. La revedere, numai bine, la revedere. Deci, ați văzut, oameni buni, ce date avem din învățământ. Domnul prefect ne spune că avem o variantă agresivă, că vor fi probabil cazuri multe la nivel de țară în octombrie, noiembrie, mă rog, când or fi ele. Ideea este că până atunci suntem cu minți, respectăm cât respectăm măsurile și așteptăm să vină valul, să ne lovească valul. Mi-aduce aminte de un cântec. Era un cântec, uite că îmi scap acum, a venit valul, mi-a luat calul și mă rog, ceva, dar cântecul e foarte, foarte mișto. Am mai luat și altceva pe lângă cal, dar nu e cazul aici să discutăm. Ce este greu de înțeles în acest moment, ține de altceva. Avem o familie, doi copii sunt infectați, tata și mama nu. Tata și mama intră în carantină sau merg la serviciu. Am încercat să înțelegem de ce
tata și mama nu intră în carantină, deși cel mai probabil pot fi purtători. Încercăm să luăm legătura cu domnul Cătălin Hergelegiu de la DSP Neamț. Bună dimineața, domnul Hergelegiu! Bună dimineața! Sunteți împreună cu noi la o cafea virtuală, la emisiune. Domnul Hergelegiu, am stat de vorbă cu cei din învățământ, cu domnul Obreja ne-a explicat care e situația la nivelul școlilor, domnul prefect ne-a spus care este situația la nivelul județului. Cu dumneavoastră aș vrea dacă ne puteți spune în câteva cuvinte care e situația din punct de vedere epidemiologic, din punct de vedere al DSP-ului, după care aș vrea să lămurim două, trei lucruri punctuale. Ca și număr, ce v-ar interesa din punctul nostru de vedere, în acest ordin, în Ministerul Educației, Ministerul Sănătății sau ca și cazuri la nivel județean? Ca și cazuri la nivel județean, că după aceea o să vă întreb punctual două aspecte, nu mai mult. Ca și cazuri la nivel județean, pentru ziua de ieri avem 98 de cazuri de persoane confirmate pozitiv. Rata de incidență este în creștere și practic în ultima săptămână a crescut de la zi la zi. Avem persoane care pot să stea în izolare la domiciliu pentru că starea lor de sănătate o permite, dar avem și persoane care se adresează unităților sanitare în vederea internării. Am înțeles. Domnul Hergelegiu, explicați-ne un pic cum este, cum funcționează lucrurile. De exemplu, avem familie cu doi copii care sunt confirmați pozitiv. Au făcut ambii testul inițial și au fost negativ, s-au dus la școală, deși s-au simțit rău când au făcut testul inițial, e clar că s-au simțit rău, au primit că e testul negativ, s-au dus la școală, după 3 zile au repetat testul, au devenit pozitivi. Părinților sunt negativi. Da. Părinților intră în izolare sau nu? Părinților sunt scutiți de carantinare, pentru că... Carantinare, da, scuzați. În momentul în care vorbim de un contact direct sau apropiat pentru cei... Alo? S-a întrerupt legat. Dacă... Nu s-a întrerupt. Ah, vă rog. Deci, dacă persoanele respective, deci părinții referindu-ne, au fost cumva vaccinați. Au fost vaccinați, da. Vaccinați, atunci, clar, ei nu vor necesita carantină. De asemenea, dacă părinții respectivi au trecut prin boală și au fost confirmați pozitiv în ultimele 180 de zile, de asemenea, nu vor intra în carantină. Copiii vor rămâne acasă, în izolare, dar părinții, practic, poate să-și desfășoare activitatea normală în continuare. Deci, se consideră că părinții nu pot fi purtători ai virusului? În principiu, da. Ca și nu avem o chestie legală din punctul ăsta de vedere, dar faptul că în ultima perioadă avem multe persoane confirmate pozitiv, deși fuseseră vaccinați, și mai ales cei care au început administrarea dozilor în ianuarie și februarie, avem pacienți cu două doze de Pfizer pozitiv, noi recomandăm efectuarea totuși a unui test antigenic rapid, poate și pentru părinți, tocmai pentru a reduce la minim riscurile ca ei să poată fi la rândul lor surse pentru alte persoane. Deci, haideți să înțeleg că ei pot fi purtători, dar potrivit hotărârilor luate de cei de la DSU sau, mă rog, guvernul, ei pot să meargă în comunitate, pot să meargă la servici, dar noi nu știm în momentul acesta 100% dacă ei sunt purtători sau nu sunt purtători. Ei sunt cumva, pot fi sursă sau nu. Într-adevăr, nu putem ști. Și atunci, nu cumva aici este o problemă? Da, putem spune că e o problemă. Vă spuneam în contextul cazurilor de persoane
care se confirmă pozitiv, deși au schemă completă de vaccinare. Da, deci... Foarte important, în schimb, clar, lumea trebuie să înțeleagă că păstrarea și menținerea distanțării fizice, portul măștii de protecție, în spații închise, poate chiar și în spații deschise, în primul rând, reprezintă o garanție și o protecție pentru ei și membrilor de familie și apoi pentru alte persoane. Asta am înțeles. Deci e clar că trebuie să ne luăm măsuri. Știți că am mai făcut emisiuni de genul ăsta. Eu asta vreau să-mi lămuresc, dacă nu cumva e un pic anormală situația asta. Știm că sunt persoane vaccinate care au luat, au fost din nou infectate. Avem situația, eu vă dau o situație concretă, că așa am aflat de la, chiar de la unul din părinți care mi-a spus, domne, eu ce fac? Eu, zice, pe baza a ceea ce am văzut, parcă nu m-aș duce la treabă. Dar, zice, pe de altă parte, șeful meu îmi spune, domne, zice, vii la treabă că așa spune legea, că trebuie să vii. Așa este. Până una alta, noi trebuie să acționăm conform metodologiei. Iar metodologia spune că nu este obligatorie carantinarea persoanelor care intră în acele categorii pe care vi le-am spus. Am înțeles. Am vrut să lămurim lucrul ăsta ca lumea să înțeleagă, pentru că foarte mult se întreabă de ce, de exemplu, o clasă de copii stă acasă dacă unul are testul pozitiv, dar nu sunt testați. Să vedem câți dintre ei ar fi și ei în aceeași situație. Ca să nu mai... Spre deosebire de perioada primăverii din acest an, când am avut foarte multe teste, care au fost teste de antigenice rapide, care au fost direcționate către unitățile școlare, la ora actuală a avut loc o redistribuire, pentru că nu erau utilizate la nivelul centrelor și atunci au fost din nou preluate și repartizate către centrul de asistență pentru vârstnici și pentru persoane cu handicap, care aveau în continuare ca și metodologie testarea la 7 zile pentru beneficiari și de asemenea testarii pentru personalul angajat la 2 săptămâni. Dar pe moment avem foarte puține, din ce am înțeles la nivelul DSP-ului, avem 4.900 de teste care pot fi date școlilor care doresc să poată face o testare a școlarilor din clasele care chiar a profesorilor au fost confirmate pozitiv. Chiar a profesorilor care au predat la clasele respective. Da. Poate chiar și profesorilor, bineînțeles, și personalul didactic sau personalul nedidactic, nedidactic care își desfășoară activitatea în școală. Vă mulțumesc mult, domnul Hăghelegiu, chiar ne-ați lămurit cu niște lucruri, adică ne-ați spus exact care este metodologia. Vă mulțumesc, vă doresc o zi bună, numai cu bine. Cu plăcere, numai bine, multă sănătate. Sănătate. Deci, oameni buni, lucrurile așa stau. Și persoanele care au fost vaccinate pot fi purtătoare, dar metodologia, că asta este la noi viața trăită după metodologii, spune că ei pot să-și desfășoare activitatea în mod normal. Tot metodologia spune că în școli se pot face teste pentru copii, cu acordul părinților, evident, nu discutăm altfel, dar că acum nu mai sunt teste decât vreo 4.900 la nivel de județ, 5.000, hai să fim generoși, dar probabil că nici acestea nu vor fi folosite. Este, ca să folosim un limbaj specific unei țări în care vaccinarea este la mare preț, este un haloimăs perfect din punct de vedere metodologic. Trăim în interiorul acestui haloimăs și, ca să merg mai departe, nu este deloc cușer. Ne oprim aici, vă dorim cele bune!
Numai bine.